În noaptea de 5 spre 6 decembrie se spune că Moș Nicolae vine la geamuri și vede copiii care dorm și sunt cuminți, lăsându-le în ghetuțe, dulciuri și alte daruri, însă tot el este acela care îi pedepsește pe cei leneși și neascultători. În dimineața de Sfântul Nicolae, copiii cu minți găsesc daruri în ghetuțe. Obiceiul de a face cadouri în această zi este unul vechi și nu aparține doar românilor. Spre deosebire de Moș Crăciun, Moș Nicolae nu se arată niciodată. Hai, pune pucii la loc, apoi vine moșul. Hai și ne aduce bobul. Victor, acolo pune, mamă, acolo. Pune-i jos. Așa. Wow! Ce e acolo, mama? Da, uite, cine e aici, mama, în cană? Uite, cine e pe cană? Moșu? Cu Reni? Unde-s pucii tăi? Ia uite, ți-o adus moșul. Ce-i acolo? Bani, mami, bani. Dragul nostru prieten Turceluș, în curând va fi ziua lui și vom face o petrecere pe el. Trebuie să-i facem un cadou deosebit. Mă gândesc oare ce anume.